Un pic mai larg așa, mai spate un pic, mai spate. Am inima mare. Mai spate un pic, mai spate un pic, mai larg. Așa ca să avem loc, da? Am alunecat. Tot asta, reale, 270 de ani. 270 de ani. Uitați-vă și vă la mea, asta e sfântă. Asta mă bazez de tot anul în vânt, să aduc cadouri pentru vânt. Băi, dați-vă mai spate, dați-vă mai spate. Moșu vă dă darul la toată lumea. Dați-vă mai spate, mai Ia larg. Domnile cele care sunt în care mai aranjate, să aveți mai spate. Mai spate, mai spate. Vostru dorința voastră să vă văd pe tot. Hai, dați-vă mai spate cei mari, dați-vă mai spate. Un pic mai spate. Trebuia să vină un bun și pentru ăștia mari, că văd că... Alune pe banca asta, stați-mă acum să mă... Puneți-și piedice, o piedice aici. Puneți frână să nu mai alune. Amen. Alune ca alune. Să vină la urmă. Nu, dragii mei, să dăm un pic de povești. Tare sunt fericit, sunt foarte fericit. Foarte fericit. Duceți-vă și voi acolo, duceți-vă și voi. Ai, chiar cei mai tari o puteai din mână. Iubitule, fii până la moș tu, că ești tare micuțuț și frumoșă. Fii? Hai până la moș, fii? Hai la moș, ia-mă și până. Vreau să facă liniște pe lumea. A venit unul mustăcios care m-a ajutat la aterizare, e acolo în spate. Îl văd. Să trăiești, Bimbo, m-ai ajutat la aterizare. Bine că ai pus frână care ajungea la Brănești. La Brănești ajungea. Vai frumoase, Doamne, să sunteți atâta de frumoși, de minunea lumii pe aici. Dar unde sunteți voi aici? Unde sunteți voi aici? Ce palat e aici așa fac? O, amul de bradul ăsta! O, frumos! Hai și ajutor, ia! Să văd și o bradă aici! Foarte frumos! Foarte frumos, brad! Avem aici ajutoare de nădejde, uite! Unul mai tare în cap! Povestea este așa.